Hei, salutare, mi și am găsit la un nou episod din Peter Gun 3D Story. Hai să începem. It was a bad idea. Da, a fost o idee foarte groaznică să intri în sanatoriu. Un elicopter. Unde se duce? I'm here, help me, te rog, ajută-mă. I need to follow them. Să-l urmăresc. Dacă vă întrebați de ce am avut nivelul făcut și pe ce l-am făcut, este pentru că am încercat mai devreme să filmez, am făcut chiar și mai frumos for subscribe, dar n-am voie să filmez mai mult de 15 minute. Nu pot pune pe YouTube dacă e mult de 15 minute. Hai să începem. Avem cumva niște frumoase sketch. Uite aici, special. Oh my god! E super armă să fac. Pentru cei care se întreabă unde se găsește bănuțul la acest level, bănuțul se găsește pe autobuzul acesta. Autobuzul acesta fix acolo sus. Hai să mergem. Oh, pam, pam. Încă unul, pam. Ok, prea mult. Frecvențe. Cred că am halucinat. Oh, nu! Ia mă, este încă un pic de ăsta care se frică. Oh, nu. Bă, să nu crești tu că scap tu așa pe mine. Prea mulți. Uite tot. Crezi că suntem în Gangster Vegas. Gangster Vegas la asta. Stai Gangster Vegas, măi. Încerca să confundați în Gangster Vegas. Uh-oh. Eu nu spate. Nu, dar chiar s-a descat la nivelul ăsta acum. Sunt mai mulți care a trecut la nivelul ăsta. Pam, pam, pam. Prima integranță să le folosesc cu sfințenie. Ok, hai să mergem. Unde este? Pam, ce nu le irosesc eu. Hai măcar să folosesc la ceva util sau mă rog în zonă. Mamă, dar ce letal are pistolul ăsta. Mi-a place mult. Centexa, ok. Ok. Deci YouTube nu mă va lăsa să postez videouri mai lungi de 5 minute, așa că o să fac azi mai mult, o să fac azi 2 videouri cu, cred, o să fac azi 2 videouri cu Pixel Gun 3D. Mai gândesc. Să mai fac și multiplayer. Dar mâine o să aveți mult mai multe episoade ca astăzi, vă promit. O viață, mă, unde e viață? Are
mirosit. Avem o grămadă de gloanțe, gata, să mulțumim, gata pe toată viața să mulțumim. Ce-am știut și eu cu viața asta. Goodbye. Pa, pa. Ce era asta, mă, să scăpăm de păsărele. Scoate vrăbile din loc. Uite-mă, așa se împușcă, da. Brariu! Parcă văd că e în spate. V-am spus. Doar deal. Ok, hai să luăm pușca. Să mergem. Hai și următorul nivel. Thus the bridge is destroyed. Oh my, there's pressure. Girl. Bulb. Okay. Swim, hero, swim. Păi cine a spus? Ok, we've made it. Păi aici sunt numai zombie. Asta e mai ceva ca sanatoriu. Asta e închisoare. Ok. Domnilor și domnilor. Să-l dau mai ok. Vreau să coștiu. Pam. Se pare că nu. Bă, da, să nu folosesc până atunci arma. Și că arma asta o câștig de-abia aici. Bănuțul pentru cei care nu știu unde e locul. Bă, nu. Nimeni nu mă atinge. Hai, mă, Suleiman. Unde-i, mă, locul ăla? Locul ăla. Unde-i, mă, locul morții? Unde este? Goodbye. Hold up. Cineva mă ia și m-a șrănit. Așa că treaba lua. Să fiu un vest. Să fiu un vestul marele, vest sălbatic. Pam. Oh, pam. Mă. M-aș fără gloanțe. Fix acum. Hai, mă. Cel mai bun jucător de Pixel Gun. Nu sunt cel mai bun, aveți dreptate. Ok. Păi pe aici pe undeva o să spawneze pe postul nostru. Bă, e mică încăperea. Și prea mică, pe bune. Mor la levelul ăsta. Nu că doar am impresia asta.
să mor mai mult ca sigur. Că trebuie să găsesc ieșirea. Oh my god! Cum am spus, sunt mort. De aceea va trebui să folosim arma pentru mai ales situații extreme. Nu grenada, se numește anihilatoare. Eu omor aproape tot gândul din întreaga calitate mea. Ok. Nu, de ce boss tocmai acum? Mă să mă așteptați. O să aveți habar cât de damage dă? Nimeni n-are habar cât de damage dă bossul ăla. Păi bossul e găsit. Avem numai să-l nimerim. Bossul este cel mai... Wow! Mare! Pentru cei care nu știau unde se află bănuțul la acest level, bănuțul se află chiar aici, în această parte, intrați numai și acolo se află bănuțul. Unde ești tablou? Acum să pun pauză. Mai mică. Ok, am ajuns din nou la partea aceea unde trebuie să omor bossul. Trebuie să recunosc, mi-a scăzut mult din viață bossul. Dar îi trag 2 de-astea în cap. S-ar putea să mă înșel, că îi trebuie mai multe în cap. Asta e boss fără cap, cred. Nu, dacă, să mă rog, dacă asta e fără cap. Oh my god. Și acum câștigăm arma asta. Ok. Păi vom încheia episodul aici. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, v-aș ruga să nu uitați să apăsați pe un like. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!